Am simțit că ceva nu e în regulă. Experiența e diferită pentru fiecare. Mi-au făcut atâtea teste, scanări, radiografii, analiză de sânge, apoi o biopsie mi-a confirmat teama. Nici măcar experiența mea de cadru medical nu m-a putut pregăti pentru astfel de știre. Nimic nu te poate pregăti pentru un diagnostic de cancer. E un șoc. Te gândești, chiar mie mi se întâmplă asta? Te întrebi, cum le spun familiei, prietenilor? Uneori e mai greu să le dai o astfel de știre celor dragi decât să o primești tu. Odată ce te obișnuiești cu diagnosticul, tratamentul urmează repede. Ce te ajută să treci peste toate este sprijinul pe care îl primești de la prieteni și familie. Medicul primar și asistenta de specialitate îți sunt alături. Ei îți vor oferi sprijinul necesar la momentul oportun. Planul de tratament poate fi foarte dificil pentru unii, indiferent că e vorba de tratament chirurgical, chimioterapie, radioterapie sau de toate trei. Efectele secundare pot fi greu de suportat. E important să vorbești cu echipa medicală. Aceasta va face tot ce poate pentru a ameliora efectele. S-ar putea să-ți cadă părul. E bine să te tunzi scurt dinainte. Poți purta tot felul de lucruri, o șapcă, o perucă, o eșarfă. Mie mi-a căzut părul. Însă cel mai greu mi-a fost când mi-am pierdut genele și sprâncenele. E bine să fii pozitiv. Cu timpul, este probabil să-ți crească înapoi. Nu te lăsa. Ești mai puternic decât crezi. O să ai zile bune și zile rele. Bucură-te de zilele bune. Echipa medicală te va ghida la fiecare pas. Nu uita, nu ești singur.